Dar e pe... Că la mine mai Nu trebuie să fac servare. Să nu scrie nicăieri servare. Așa ne scrie. Nu știu cum scrie. Am marcat unde e tăținaș. Vreau să-mi fac în terasă canapelele alea nu la care le ocup spre deloc. Unde e tăținaș? Dar n-am mai cer cu el, n-am mai puterii. Eu voiam cu totul altceva. Dar el vrea comoditate, să fie, nu-mi interesează aspectul. pe el trebuie să vină să facă și un pic de fotolincele și salatele de jos. Totul altceva. Vrei mai elegant? Nu ești foarte elegante, că trebuie să avem mai joase un pic, știi? Am eu un model. Și hai, îți faci la pat și ți ia. După dacă tu nu știu cum să fac, am să chem pe cineva la terasă, că nu știu să mă las să văd cum pun la geamuri, aș vrea niște cornize din alea mai industriale. Dar și Vreau să-mi pun la geamă, că nu știu din ce să faci cu astea? sunt, dar nu știu. Cu ăștia la fereastra, și văd sau 7 noiembrie, când era la Odet acolo, la... Da, până întrebare de urmă. Fac joabă, zele, la fereastră. Dar mai încet. Mai încet. De la parter. Tot cu aranjamente, decorații. Tot ei sau nu? Nu, Da, am văzut locația. dar nu știu ce, până să mă opresc șocul ăsta. Sunt diverse sisteme de prindere. Să fac așa și eventual să le țin doar în părți, dar să nu umple camera. Mi se pare goală, mă enervează. Eu am vrut lumină, iar eu... Da, dar eu să da. Eu... Care și mai mare că mine. Când îmi fac un livru, când fac livru, să-mi fac un suflet cu livru, dacă vreau să vorbesc. Oricum trebuie să fiți. Da? Și îmi sparg. Fac cum geam. Am una și îmi fac cum geam. Da, am scos. Și când am vrut eu, îmi fac cum geam. Mai lași un Dacă este vorba, trebuie să ne dai seama. Dar nu, vreau doar mare acolo. Nu am lumină de lingul ăla. Nu numai. Doar lingul ăla. Dar nu din prima lumină. Da, acolo. Și mi-mi place să fie lumină. Bine, Da, perdeli, dar lumină. Ia copiam geamul mare, dar acolo parcă vor să schimbat. Oricum nu știu ce este, vezi, după ce... după, da. L-am văzut că l-am văzut strajă. Dar mai băgat. Nu râdea din apă, de 2 facem. Deci pe care nouă. Trebuie să vezi un pic de ce evoluție. Deci primul nivel deja cu roșu sau cum l-a zis să mă Roșu. Roșu în cap. nu prima scară. Dar mai roșu la bătă? Da. Roșu ca sânge. Cum
cunoaște Da. nimeni. Ce sunt undeva? Am și dorire, cu pereți, așa. Nu mi-ar da niciun ban. Și nu te cunoaște. Na, nu băiatul ăla care, nu? Ce fac asta? Nu știu de Tot ai să mai vezi imperfecțiuni. Uite, am văzut eu, numai ce, nu mă interesează să stau în amănunt, și tu le vezi. Dar, n-ai ce să faci, treci, mai departe, vezi că pereți murdare mult, după un alt jumătate. Suntem cam niște. Cine este băiatul ăsta cu geacă portocaliu, primul? Deci mi-era mă saltul pe nu știu cine este. Eu eu continuam, să cunoaște bărbatul de unde știu. Dar nu, Vine cu un copil din fac vara, mă. E copilul lui. Care i-a luat lui aia, care avea la metri de acolo sus un magazin. Asta soția lui lui George. George cu agenția, nu? Am mai Și făcut un acum nu mai copil. este cu ăsta, nu? De atunci l-a Dar am mai făcut un copil cu Are un altul. băiat. Și încă un copil cu altul. A, da? Așa facem în Mai continuu, nu? făcut unul la București cu ăsta, nu? Și cu încă unul. Păi și cu George n-are doi? Doi, o fată și un băiat. Și mai are încă doi. Deci câți copii? Chiar 5?